Viața continuă să ne ofere călătorii care ne inspiră și ne motivează. Așa a fost tot ce am experimentat în jurul meciului pe care l-a avut clubul Șep și Sfântul Gheorghe. Ce s-a întâmplat vineri pare o poveste simplă. Șep și Sfântul Gheorghe a jucat pe teren propriu un meci a etapei a 20 a Superligii. Clubul Șep și a invitat la meci un grup de 11 copii din Ucraina, copii care sunt la rândul lor jucători de fotbal. Cu susținerea Asproas au participat 6 băieți și 5 fete de la un club de fotbal din Kamenets-Podilsky, din Ucraina. Dar această poveste nu este așa de simplă, este o poveste care a schimbat vieți. Un meci de fotbal care nu a influențat doar soarta unei echipe într-o ligă, ci are impact asupra unei societăți. Știu că sunt cuvinte mari, dar în spatele acestei povesti simple, lucrurile s-au întâmplat așa. Clubul Sepsi, un club de oameni extraordinari, obișnuiește să organizeze activități umanitare la meciurile sale. Unul dintre fanii și prietenii clubului, Zsolt Laventerakos, a venit cu o idee la una dintre problemele noastre. Câteva cuvinte despre Zsolt. Zsolt este asistent social, lucrează în serviciile de protecție a copilului, este membru Asproas și a fost prezent în Vama Siret încă de la începutul războiului pentru a oferi suport oamenilor care au intrat în România. Din iulie este prezent în echipa noastră din Ucraina în relație cu Centrul Comunitar de Asistență Socială din Kamenets-Podilsky. Ne tot gândeam cum să facem să pregătim jucării pentru copiii refugiați din zonele de război în alte comunități din Ucraina de acest Crăciun. Și Zsolt a venit cu ideea să invităm clubul Șep și să organizeze pentru noi o colectă de jucării în timpul meciului, așa cum am mai făcut în trecut. Clubul Șep și a spus imediat da și a ales acest meci. Noi am dat de veste în Ucraina despre această oportunitate extraordinară prin domnul președinte al districtului Kamenets-Podilsky, domnul Simașchevici, și prin președintele Asociației Asistenților Sociali, doamna Iana Melniciuc. Când copiii de la un club de fotbal din Ucraina au auzit de acest efort al nostru, au spus imediat că vor să participe și vor să ne ajute pentru că vor să fie parte din acest dar oferit copiilor care sunt refugiați din comunitățile lor. 6 băieți și 5 fete au participat la meciul din Sfântul Gheorghe alături de antrenori, de președintele districtului, de doamna președintă a Asociației Asistenților Sociali și, bineînțeles, de o parte din echipa Asproas. A fost un efort extraordinar pentru acești copii. Sunt la rândul lor obosiți de efortul de a face față războiului. Nu este ușor în aceste zile în Ucraina, pentru că sunt atacate centralele electrice, sunt probleme mari de alimentare cu energie electrică. Așa că acești copii stau în frig, fără lumină și căldură, petrec până la 6-8 ore în subsolul clădirilor când se dă alarma de bombardament. Sunt într-un stres permanent al urletului alarmelor de bombardament. Și cu toate acestea, acești copii au plecat la un drum de 1200 de kilometri, fără părinți, într-o țară străină, pentru a face un efort pentru copiii refugiați din comunitățile lor. Clubul Șep și i-a primit extraordinar și le-a oferit tot suportul pe parcursul meciului, iar oamenii din Sfântul Gheorghe și din Covasna au fost extraordinari. A fost un meci la care vedeai adulții purtând cu ei jucării de pluș. A fost un număr mare de copii alături de părinți, dar și copii care veneau din alte 3 cluburi și au dus cu ei jucării de pluș. S-au strâns peste 30 de saci de jucării. De ce sunt aceste jucării importante? Pentru că acestea îi vor însoți pe copiii care au suferit multe pierderi. Au pierdut casa, prietenii, unii dintre ei au pierdut părinții, au plecat din comunitățile pe care le cunoșteau. Aceste jucării vor însoți în buncăre, în subsolurile în care se refugiază de bombe. Îi vor însoți în nopțile friguroase în care sună alarmele. Jucăriile de pluș devin pentru copii prietenii care îi însoțesc în călătoria lor. Știm că jucăriile sunt importante în dezvoltarea copiilor. Există o legătură între dezvoltarea celor mici și jucăriile din jurul lor. Jucăriile au puterea magică de a îmbunătăți abilitățile unui copil, pregătindu-l pentru viață. Ele sunt instrumente centrale care încurajează să descopere lumea din jurul lor. De aceea, jucăriile oferă multă emoție și încurajează creativitatea. Prin intermediul lor, copiii pot să-și exprime mai bine emoțiile și au un partener cu care să exploreze lumea. Copiii inventează adesea lumi fantastice, pline de idei abstracte, iar jucăriile îi încurajează, le dezvoltă capacitatea de a interpreta și de a crea simboluri. Iar aceasta este o nevoie a copiilor care trec acum prin război în Ucraina. Pentru cei 11 copii care au participat la meciul din Sfântul Gheorghe a fost de asemenea o experiență care le va influența viața.
Sigur că Jolt a devenit Moș Crăciun pentru cei mici și le-a oferit experiențe pe care vor putea să construiască lumea în următoarea perioadă. Au vizitat muzee și au avut întâlnire cu Moș Crăciun. Un pic mai devreme, un moș însoțit de elfi și reni. Moșul i-a condus pe copii la meci pe motociclete. Aceasta este, pe scurt, povestea copiilor din Ucraina care au participat la meciul de fotbal al clubului Șepși. Este o poveste care ne conectează la valorile noastre și ne dă speranța că în aceste condiții ale războiului care pun atât de multă suferință asupra copiilor, noi am putut să punem umanitate. Nu pot decât să mulțumesc echipei Asproas și finanțatorului nostru Eric's Development pentru finanțarea acestui eveniment, dar mai ales să mulțumesc lui Jolt pentru efortul pe care l-a făcut în organizarea evenimentului, Alexandrei Zoițuc, coordonatorul voluntarilor Asproas, și ție, Mihai Mihaescu, pentru că ai făcut un efort extraordinar ca mesajele noastre să ajungă în cea mai bună formă la partenerii și prietenii noștri din Ucraina, dar mai ales să ajungă la mintea și inima copiilor din Ucraina. Mulțumesc și bucuria făcută copiilor să se întoarcă în bucurie în viețile dumneavoastră.